Întreita slujire a Mântuitorului. Starea de căzută, urmarea păcatului lui Adam, consta în alterarea chipului lui Dumnezeu în el, alterarea firii sale umane, întunecarea minții cu privire la adevărul religios și moral, slăbirea voinței ca te încline mai mult spre rău decât spre bine, ruperea legăturii cu Dumnezeu prin pierderea harului divin, nevinovăția și pedeapsa pentru păcat. Astfel, pentru restaurarea naturii omenești în plenitudinea ei dinainte de păcat, era necesară luminarea minții omului prin învățătura cea adevărată și deplină, prin refacerea legăturii harice cu Dumnezeu, adică prin redobândirea harului și prin întărirea și susținerea omului în această legătură. Datorită acestui fapt, Mântuitorul își îndeplinește opera sa mântuitoare sub întreit aspect, ca profet sau învățător, ca arhiereu și ca împărat, continuându-și această operă și după înălțarea sa la cer în biserică prin Duhul Sfânt, căci el le spune apostolilor: și eu voi ruga pe Tatăl și alt mângâietor va da, ca să rămână cu voi în veac Duhul adevărului. Nu vă voi lăsa orfan, ci voi veni la voi. Ioan 14, 16, 18. Ca profet învață, aducând revelația divină desăvârșită despre ființa și voia lui Dumnezeu și despre mântuire. Ioan 5, 29. Ca arhiereu reface prin jertfa răscumpărătoare legătura omului cu Dumnezeu. Evrei 10, 12. Ca împărat învinge puterile răului, conducându-l pe om la menirea lui cea adevărată. Matei 28, 18, Ioan 13, 3, 17, 2. De obicei, cele trei aspecte ale operei mântuitoare sunt numite trei chemări, trei slujiri, trei dregătorii, trei misiuni, trei demnități. Cu largă circulație sunt numirile: chemare profetică, slujire arhierească și demnitate împărătească, deși toate sunt și slujiri și demnități. Aceste trei slujiri sunt cele mai înalte demnități ce există în viața omenească, însă dintre oameni nimeni nu le are pe toate, nimeni nu este deodată și proroc și preot și împărat, ele fiind unite numai în Mântuitorul Hristos și fiecare în gradul cel mai înalt, iar viața și activitatea Mântuitorului constau în împlinirea întreitei sale slujiri. Aceste trei aspecte sau laturi sunt doar fațetele sau aspectele unui întreg unitar, ele aparținând aceleași opere mântuitoare a lui Isus Hristos. Căci același Isus Hristos este profet, arhiereu și împărat, lucrarea sa mântuitoare, nefiind împărțită în sectoare deosebite. În centrul operei mântuitoare stă slujirea arhierească a lui Isus Hristos, prin care se reface legătura harică a omului cu Dumnezeu, împăcarea cu Dumnezeu, căci chemarea profetică, luminând prin învățătură, pregătește sufletul nostru pentru primirea împăcării, iar demnitatea împărătească dăruiește harul împăcării și îi desăvârșește pe credincioși. Sfânta Scriptură arată clar întreita slujirea Mântuitorului. Astfel, în Vechiul Testament, Mesia este vestit ca profet, Deuteronom 18 cu 15, Isaia 42 cu 1, ca preot Psalmul 39 cu 9, Psalmul 109 cu 4, Zaharia 6, 12, 13, ca împărat Psalmul 2 cu 7, Isaia 9 cu 6, Mihia 5 cu 1, iar ceea ce s-a vestit în Vechiul Testament devine realitate în Noul Testament. Hristos ca profet, Luca 13 cu 35, Matei 13 cu 57, Faptele Apostolilor 3 cu 22, 7 cu 37, ca arhiereu Ioan 17 cu 19, Matei 20 cu 28, Evrei 4 cu 14, 5, 1, 5, ca împărat Matei 5, 25, 31, 25, 34, 27 cu 11, Ioan 18, 33, 36, toate slujirile împreună, 1 Corinteni 1 cu 30. Dacă numele de Iisus înseamnă mântuitor, Yehoshua, Domnul, s-a făcut mie spre mântuire. Numele de Hristos înseamnă uns, întrucât toți unși Vechiului Testament erau profeții, preoții și regii. Acest nume arată întreita demnitatea Mântuitorului,
în chip deosebit de acelor unși, ca fiind uns al lui Dumnezeu prin Duhul Sfânt, Isaia 61:1, Luca 4:18. Chemarea profetică a Mântuitorului. Chemarea profetică a Mântuitorului este activitatea lui de învățător și descoperitor al adevărului religios absolut despre Dumnezeu, al normelor morale, confirmând toate și prin viața lui ca pildă supremă de viață desăvârșită. Hristos este vestitorul și îndrumătorul desăvârșit. Eu sunt lumina lumii. Cel ce mi urmează mie nu va umbla într-un întuneric, ci va avea lumina vieții, căci pildă am dat vouă, ca precum am făcut eu, să faceți și voi. Ioan 8:12, 13:15. În comparație cu ceilalți profeți, Mântuitorul este profetul profeților. Ceilalți profeți vestesc și învață în măsura luminii și puterii datelor de Dumnezeu. Hristos însă, Dumnezeu fiind, le vestește pe ale sale, care sunt și cele ale Tatălui, și face totul cu proprie putere dumnezeiască. Ceilalți profeți vestesc ceea ce ei au primit, chiar atunci când îl vestesc pe Hristos, pe când Hristos se vestește pe sine. El fiind adevărul, ceilalți vestesc adevărul numai în parte, pe când Hristos vestește adevărul de plin, el fiind plinirea revelației, peste care nu se mai poate trece. În cărțile Noului Testament, el este prezentat ca profetul zilelor cele mai de pe urmă, prin care a grăit Dumnezeu, Evrei 1:2, ca rabi, învățător, singurul învățător și profet mare, puternic în fapte și în cuvânt, Luca 24:19, care a venit în lume să ne dea viață veșnică și să ne dea putința de a pricepe și de a-L cunoaște pe adevăratul Dumnezeu. Ioan 18:37, 1 Ioan 5:20. Adevărul pe care îl propovăduiește constă în învățătura sa despre sine însuși, despre lucrarea și împărăția sa, despre adevăratul sens al legii mozaice. Matei 5:20-48. Iisus Hristos își împlinește chemarea profetică direct, predicând El însuși adevărul Evangheliei sale, iar indirect în biserică prin apostoli și urmașii lor, episcopii și preoții pe care îi luminează și îi susține prin Duhul Sfânt, fiind astfel cu noi până la sfârșitul veacului. Matei 28:20. Slujirea arhierească. Slujirea arhierească a Mântuitorului se situează în centrul întreitei slujiri a Lui, fiind lucrarea prin care l-a împăcat pe om cu Dumnezeu. Ea cuprinde toate suferințele îndurate de El, de la întrupare până la moarte pentru noi oamenii și pentru noastră mântuire. Pentru om, dată fiind gravitatea căderii și a urmărilor ei, mântuirea prin propriile sale puteri, fără ajutor divin, era absolut imposibilă. Dumnezeu însă, prin înțelepciunea sa, împăcând dreptatea și iubirea lui față de om, a hotărât mântuirea acestuia prin întruparea și jertfa Fiului Său. În mântuire, prin patimile și moartea pe crucea Mântuitorului, se înlătură propriu-zis vina și pedeapsa pentru păcatul omului și se restaurează natura lui căzută. De aici se vede cu claritate că în centrul lucrării mântuitoare a Fiului lui Dumnezeu întrupat se găsește jertfa de răscumpărare a omului din robia păcatului și a morții și de împăcare a omului cu Dumnezeu. Sfânta Scriptură și Sfânta Tradiție adeveresc că moartea pe crucea Mântuitorului este jertfa adevărată pentru păcatele omului. Acesta, Mesia, păcatele noastre le poartă și pentru noi rabdă durere, iar noi îl socoteam pedepsit, bătut și chinuit de Dumnezeu. Domnul l-a copleșit pe el cu fără de legile noastre ale tuturor. Chinuit a fost, dar s-a supus și nu și-a deschis gura sa. Ca o oaie spre junghiere s-a adus și ca un miel nevinovat, fără de glas înaintea celui ce-l tunde, așa nu și-a deschis gura sa. Căci s-a luat de pe pământ viața lui, pentru fără de legile poporului meu a fost adus la moarte. Isaia 53:4-8. Iată mielul lui Dumnezeu, cel ce ridică păcatul lumii. Ioan 1:29. Fiul omului n-a venit ca să îi se slujească, ci ca el să slujească și să-și dea sufletul său preț de răscumpărare pentru mulți. Matei 20:28. Eu sunt pâinea cea vie care s-a pogorât din cer. De va mânca cineva pâinea aceasta va trăi în veac, și pâinea pe care eu voi da
este trupul meu pe care îl voi da pentru viața lumii. Ioan 6,51. Acesta este trupul meu care se frânge pentru voi. Luca 22,19. Acesta este sângele meu al legii celei noi, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Matei 26,28. Tot astfel sunt subliniate ascultarea Mântuitorului până la moarte. S-a smerit ascultător făcându-se până la moarte și încă moarte pe cruce. Filipeni 2,8, Romani 5,19. Jertfa lui având caracter ispășitor, Domnul făcându-se blestem ca să răscumpere lumea, aducând jertfă de împăcare și dându-și sângele ca preț de răscumpărare. Galateni 3,13, Romani 3,25, 2 Corinteni 5,21 pentru noi. Jertfa Mântuitorului de pe cruce se actualizează permanent până la sfârșitul veacurilor în jertfa euharistică, după porunca Mântuitorului. Aceasta să o faceți spre pomenirea mea. Luca 22,19. Aceasta să o faceți spre pomenirea mea, căci ori de câte ori veți mânca pâinea aceasta și veți bea paharul acesta, moartea Domnului veți vesti până când va veni. 1 Corinteni 11, 25-26. Opera mântuitoare a Domnului, pe lângă scopul principal, are și unele consecințe, ca de pildă adeverirea misiunii sale dumnezeiești și a adevărului propovăduit de el, pecetluirea și sfințirea prin jertfa divină umană a legii celei noi, dovedirea prin faptă a nemărginitei iubiri a lui Dumnezeu față de lume, căci așa a iubit Dumnezeu lumea încât pe Fiul Său, cel unul născut l-a dat, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Ioan 3,16. Înlăturarea părerii greșite a iudeilor despre un Mesia lumesc, împărăția mea nu este din lumea aceasta. Ioan 18,36. Arătarea unui exemplu de săvârșit, de umilință, de răbdare, de ascultare și lepădare de sine, căci El, fiind în chip de Dumnezeu, s-a deșertat pe sine luând chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor și aflându-se la înfățișare ca om, s-a smerit pe sine ascultător, făcându-se până la moarte. Filipeni 2, 6, 8. Demnitatea împărătească. Demnitatea împărătească a lui Hristos se evidențiază în măreția și puterea Dumnezeului om mântuitor, împărat duhovnicesc, împărat ceresc, împărat al adevărului, împărat al dreptății și păcii, împărat al împăraților. Demnitatea de împărat este afirmată în numeroase profeții mesianice. Împărat peste Sion, Psalmul 2,5. Împăratul Mesia și împărăția lui vor străluci peste toate împărățiile pământului. Psalmul 71, 10-11. Împărăția lui va fi împărăția dreptății și a păcii. Isaia 32,1, Mihea 4, 3,4. Împărăția lui Mesia va fi veșnică. Daniel 2,44. După a doua venire a sa, împărăția lui va fi veșnică. Daniel 7, 13-14. În Noul Testament, el este numit împărat veșnic. Luca 1,33. Împărat al iudeilor, primind daruri împărătești. Matei 2, 11. Aclamat de popor ca împărat. Matei 22, 7, 9. Iisus își recunoaște înaintea lui Pilat demnitatea lui de împărat. Matei 27,11. De asemenea o și proclamă. Matei 28,18. El fiind împăratul împăraților și Domnul domnilor. 1 Timotei 6,15. Mântuitorul și-a arătat demnitatea sa împărătească în viața pământească prin diferite minuni, îndeoseb prin învierea fiicei lui Iair, a tânărului din cetatea Nain, a prietenului său Lazar, și mai ales prin propria sa înviere, prin stabilirea principiilor de conducere în biserică și în viață. După moarte, el și-a manifestat mărirea și puterea sa prin pogorârea la iad și deosebirea strămoșilor noștri și a dreptilor Vechiului Testament. Prin învierea sa din morți, zdrobind puterea morții, făcându-se începătură învierii celor adormiți. Prin înălțarea sa la ceruri și șederea de dreapta Tatălui, prin prezența sa continuă în biserică până la sfârșitul veacului, prin judecata universală și reînnoirea întregii creații, urmat de împărățirea veșnică cu drepții.